Avem din nou eroare pe senzor de parcare și dacă intru aici la informații, la service, îmi spune doar că PDC-ul failed. Da. PDC failed. Deci nu spune care senzor, dar dacă am pus pe OBD pe mașina să citească, am aflat că este stânga față. Apare acolo VL și codul de eroare. Haideți să schimbăm senzor să vedem dacă scăpăm de eroare. Și ca idee trebuie să luați dreapta maxim de volan ca să desfacem aici. Cum e în cazul meu, vreau să schimb senzor de aici, stânga față. Deci doar desfac aici ca să pot să bag mâna pe aici, să pot să ajung la senzor. Are niște cleme, trebuie trase în afară cum am ca să putem scoate senzorul. După aia îl băgăm pe ăsta bun, băgăm mufa înapoi și ar trebui să scăpăm de eroare PDC. O să pun camera jos să mă apuc să schimb. Trebuie să nu aveți mâna foarte, foarte groasă ca să vă încapă pe aici. O să vedeți imediat despre ce e vorba. Ia să ne apucăm de treabă. Deci e o tubulare de 8. Desfacem aici. Așa, vedem și susul. Două, l-am scos și pe ăsta. Așa, deci avem 3. Încerc să scot aici asta, ia să vedem cum este. Așa. Așa. Doar ca să pot să bag eu mâna la el, să ajung acolo la el. Această metodă e mai practică pentru că nu trebuie să scoatem farul, dar trebuie să cunoașteți foarte bine senzorii de parcare. Haideți să vă arăt și senzorii. Acesta din stânga este senzorul pentru față, deci e modelul care intră în bara din față, și ăsta altul este care intră în spate. Ăsta care vine așa în L, intră la bara din spate, ca să nu încurce când băgați bara. Deci asta e diferența între ei, vedeți? Ăsta este din față, vine așa drept, și acesta în L e pentru bara din spate. O să vă explic și imediat care e faza cu fața și cu spatele, ca să potrivească mufele. Aici în bară, așa vin clemele, am pus eu hârtiile albe, deci le depărtați și trageți afară și va ieși senzorul. După ce l-ați scos, mai aveți doar de scos mufa care intră în senzor. Are doar în stânga aici în lateral, apăsați puțin aici în spate și va ieși mufa. Pe partea cealaltă nu are nimic, deci mufa e ușor de scos. Și haideți să vă explic care e treaba cu fața și cu spatele. Singura diferență între senzori, ei lucrează la fel, au aceleași piciorușe, dar aici jos avem un plastic care dirigează unde să intre el acolo și vedeți într-o parte în dreapta, într-o parte în stânga. Adică nu puteți să băgați senzor din față în spate și nici din spate în față. Cu toate că se poate face ceva, vedeți șanțul ăsta micuț de aici, dacă vreți să puneți în față un senzor din spate, trebuie doar să facem aici un șanț. Ori cu patent, ori cu șurubelniță, să decupăm acolo, să tăiem puțin, ca să intre senzorul, că el va funcționa fără probleme. Ați înțeles? E vorba de acel plastic, că are un șanț micuț acolo. Și de vopsit, luați o vopsea în culoarea mașinii, dați puțin într-o parte cu vopsea și vor funcționa fără probleme. Asta e treaba cu senzorii. Și haideți să vă arăt la far cum se scoate. Și a doua variantă, scoatem farul și ajungem foarte ușor la senzor. Eu l-am scos pe acolo pe jos, am ridicat puțin farul, are decât 3-4 șuruburi. Și acum să desfac ăsta de aici și să-i pun senzor, după aia îl bag înapoi în găurică. Și asta a fost. Asta e a doua metodă. Și ca să iasă senzorul, are doar aici în lateral. Trebuie apăsat pe ăsta de aici ca să puteți să-l scoateți. Și asta e important dacă vreți să-l scoateți doar pe acolo. Deci trebuie apăsat doar într-o parte. Aici într-o parte nu are. Vedeți? Doar într-o parte se apasă aici ca să puteți scoate și mufa. Și acum înainte să-l bag să-i fac o probă. Deci doar l-am pus de formă. Ia să vedem. Ce mai spune? Cred că o să meargă. Ia să vedem la service dacă mai apare eroarea. Nu. Și acum dacă aprindem PDC-ul, da, trebuie să rămână butonul aprins, să nu mai pălpâie. Și au pornit și senzorii. Deci acum teoretic ar trebui să meargă. Pot să-l bag înapoi și asta a fost. Că în spate vede ceva, înseamnă că funcționează PDC-ul. Deci metoda pe aici pe sub roată e puțin mai grea, trebuie să știți exact cu mâna ce aveți de făcut. Dar aici dacă scoateți farul, aveți acces foarte ușor. Vedeți, aici era senzorul. Și pe aici pe sus aveți acces ușor să vedeți exact cum scoateți. Dar v-am spus, aici are două cleme din bară, trebuie îndepărtate și cu un deget împingeți și iese senzorul, ca să puteți să umblați la el. Asta e valabil
la stânga și la dreapta. În spate și dacă aveți pe mijloc aici, trebuie desfăcute bările. Acesta e caz fericit când aveți senzor stânga față sau dreapta față. Și gata cu senzorul. Arată foarte bine, nu se cunoaște nimic. Farul a venit perfect la loc. Și aici la aripa am pus șuruburile înapoi, totul este ok. Și pe aici puteți să le faceți să umblați și pe aici și pe acolo, deci cum vă e mai ușor să vă băgați mâinile, dacă vreți să le faceți voi acasă. Și asta a fost, prieteni, am scăpat de eroare, senzorii funcționează, luminița e aprinsă, nu mai dă eroare. Totul e ok. Mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!